Salut, oameni buni și bine v-am regăsit la un nou episod de Roblox. Astăzi vom juca Escape SpongeBob. Hai să începem. Da, astea sunt carturile. Mamă, dar ce tare carturi. Da, la început sunt niște carturi. Da, m-am jucat un hobby cam de genul ăsta, numai că cu Baldi. Și da, la început era cartuși, după hobby-ul. Da, nu e o ciudățenie. Vezi că e mai tare așa. Și cu una și cu alta. Voi scrieți în comentarii cum e mai tare. Uitați, da, e hobby. Da, ok. Da, eu m-am jucat hobby-ul ăsta când eram mai mic și am zis că mi-a plăcut de când eram mic acest hobby și am zis hai să îl jucăm. Da, aici nu avem voie să atingem pata aia sau apa, ce-o fi. Hai că am cu 66%. Păi imediat îl facem. Dar stați liniștiți că facem și Rainbow Parkour. Stați liniștiți. Nu. Nu. Da. What? Bro, deci mi se pare ciudat că ne putem cățăra pe case. Hai, 88% și ăsta e 100%, gata. 100%, imediat. Pe ăsta, da. N-am jucat chiar hobby-ul ăsta, am jucat doar ceva de genul. Doar ceva, bă, da. Numai așa, da. Teleport failed. Da, păi ce fac dacă e failed? Teleporterul, nu știu, deci mi-a dat teleport failed. Da, aici chiar că... Da, trebuia să-mi dea failed acolo. Da, și că îmi dă un cadou. Un joc. Da. Nu știu ce are. Ok, păi cam asta a fost videoclipul de azi. Scuzat, îmi cer mii și mii de scuze pentru că a fost atât de scurt. Dar îmi dă teleport failed. Îmi pare rău. Cam asta a fost videoclipul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. La revedere! Pa, pa!